Elevii au fost primiți cu căldură. Încă de cum au pășit în fabrică au primit echipament. Apoi, grupați în câte 2 echipe, au vizitat pe rând fiecare punct de lucru. Pe toată perioada vizitei au fost conduși și au primit informații de la directorul firmei. Acesta, cu multă răbdare, le-a explicat cum se fabrică fiecare produs, după ce rețetă, dar mai ales le-a oferit dulciuri. La toate acestea, copiii au răspuns cu mare interes și mulțumire. Mi-a făcut o deosebită plăcere să vin, să văd cum se produc aceste dulciuri pe care le consum frecvent. Este prima dată când am venit într-o fabrică de dulciuri și pot spune că sunt surprins. Nu am știut cum se fabrică niciodată, nici rahatul, nici nuga. Vizita în fabrică a fost una interesantă, începând de la modul de fabricare a acestor dulciuri. Copiii au fost însoțiți de către un cadru didactic. Acesta ne-a spus de ce a ales să viziteze fabrica de dulciuri. Părinții elevilor clasei 11A, profil industrie alimentară din cadrul liceului Dragomir Hurmuzescu, au hotărât pentru săptămâna dedicată activităților extracurriculare să organizeze o vizită la fabrica de produse zaharoase, având în vedere profilul clasei. Fabrica din Megidia pregătește diferite dulciuri care i-au adus și faima. Aceasta a reușit să își câștige renumele datorită rețetelor speciale. Unele sunt transmise din generație în generație cu materii prime de cea mai bună calitate. Cât despre atmosfera de lucru, aceasta este una plăcută. Cât despre vizitele elevilor din această săptămână, ne-a vorbit directorul acestui paradis al dulciurilor. Noi, săptămâna altfel, este o ocazie de a arăta tuturor produsele noastre și calitatea lor. Săptămâna aceasta a fost săptămâna activităților altfel. Scopul acestui program este implicarea tuturor copiilor și a cadrelor didactice în activități care să răspundă intereselor și preocupărilor diverse, dar care să pună în valoare talentele și capacitățile acestora în diferite domenii. Astfel, elevii în urma acestei vizite au învățat cum se aleg ingredientele pentru cea mai bună ciocolată, tehnologia în prepararea halviței, dar mai ales cum arată o fabrică de dulciuri.